reușim până în 31 iulie noi să o facem voluntar, v-am zis că mergem. Deci va reuși guvernul să o facă normativ până în toamna acestui an. Iar normativ înseamnă că guvernul va lua decizia cum creăm aceste comunități peste 3.000 de locuitori, însă nu vom avea aceste stimulente financiare. Deci, repet, dacă reușim să ne încadrăm în acest calendar până pe 31 iulie, și asta depinde de voința aleșilor locali, obținem acești bani și delegați oamenii la negocieri, pentru că inițiați dialogul. Asta nu e final, e doar o inițiere a dialogului. Dar dacă nu alegem să nu facem nimic, înseamnă că va face oricum guvernul, că această asumare de răspundere guvernul și-o asumă, o vom face până în toamnă, normativ, și deja nu vom avea aceste suplimente. Deci, eu n-am venit să vă mint, eu am venit să vă spun cum stau lucrurile. Acum putem să răspundem la întrebări. Microfonul, că apoi...